În episodul de astăzi voi aborda subiectul dietelor keto și beneficiile pe care acestea le pot aduce sănătății noastre. În urma numeroaselor mesaje pe care le-am primit pe canalul meu de YouTube, în care mi s-a solicitat să explic mai detaliat despre dietele keto la care am făcut referire în episoadele anterioare, am decis să dedic acest subiect explicațiilor necesare. Vă salut, sunt Cipri Kaiser și vă spun bun venit pe canalul meu de YouTube, loc în care veți putea afla o mulțime de lucruri care vă pot schimba viața în bine. Așadar, abonați-vă pentru a primi postări noi în viitor. Dieta ketogenică, sau pe scurt dieta keto, este caracterizată printr-un conținut scăzut de carbohidrați și ridicat de grăsimi și un conținut mai moderat în proteine, fiind inițial utilizată pentru a trata epilepsia la copii de către doctorul Russell Wilder, un medic de la Mayo Clinic din Statele Unite. În cadrul acestei diete, copiilor li se ofera alimente bogate în grăsimi și cu conținut foarte scăzut de carbohidrați. Iar spre surprinderea medicilor, aceștia, pe lângă faptul că nu au mai avut crizele de epilepsie, ei au început să slăbească considerabil, ceea ce a dus la concluzia că nu consumul de grăsimi duce la îngrășare, ci consumul de carbohidrați și zaharuri. De-a lungul timpului au fost descoperite mai multe alte beneficii ale dietei keto, pe care le voi prezenta în episodul de astăzi. Într-o dietă keto, organismul trece de la utilizarea glucozei ca și sursă primară de energie la utilizarea cetonelor sau a ketonilor, care sunt produse din descompunerea grăsimilor în ficat. Această schimbare în metabolism poate avea un efect asupra nivelului de insulină din organism. Iar în primele 2 zile de dietă keto poate apărea așa numitul efect keto flu, în care oamenii se simt ca și cum ar avea o ușoară gripă. Haideți să explorăm împreună beneficiile dietei keto, deoarece acestea sunt numeroase. În primul rând, dieta keto poate ajuta la reducerea inflamației, care poate fi un factor de risc pentru multe boli cronice. De asemenea, dietele keto pot fi eficiente ca și cure de slăbire prin reducerea nivelului de insulină și creșterea ratei de ardere a grăsimilor. Acesta este motivul pentru care majoritatea persoanelor pe care le cunosc că au făcut această dietă au apelat la această dietă pentru a slăbi, pentru a reduce din greutate, lucru care s-a și întâmplat ulterior. Dieta keto poate fi benefică pentru controlul nivelului de zahăr în sânge, în special pentru persoanele cu diabet de tip 2. Totuși, este important să rețineți că efectul dietei keto asupra nivelului de insulină poate varia în funcție de factori individuali, cum ar fi dietă, exerciții fizice și afecțiunile de sănătate preexistente. De aceea este crucial să monitorizați nivelul de zahăr din sânge și să cereți sfatul unui profesionist în domeniul sănătății înainte de a începe o nouă dietă sau de a face modificări în regimul și dieta dumneavoastră alimentară pe care deja o aveți. La începutul dietei keto, nivelurile de insulină pot crește deoarece organismul se adaptează la o dietă bogată în grăsimi și săracă în carbohidrați. Insulina reglează nivelul de zahăr din sânge și cu mai puțin carbohidrați în dietă, organismul produce mai multă insulină pentru a menține nivelurile stabile de zahăr în sânge. Pe măsură ce organismul devine mai eficient în utilizarea ketonilor ca și sursă de energie, ca și sursă de combustibil, nivelul de insulină poate să înceapă să scadă, deoarece ketonii nu necesită insulină pentru a fi transportați în celule. În ceea ce privește reducerea riscului de boli de inimă, dieta keto poate fi benefică prin reducerea nivelului de colesterol și a tensiunii arteriale. De asemenea, există cercetări care sugerează că această dietă poate îmbunătăți sănătatea mentală, inclusiv să reducă anxietatea și depresia. În plus, contrar a ceea ce cred mulți doctori care nu au studiat dietele keto și nutriția, aceste diete pot ajuta la reducerea crizelor de fiere la cei care suferă de probleme de fiere, probleme cu colecistul. Acest lucru se datorează faptului că fierea este afectată negativ atunci când alimentația include combinație de grăsimi plus carbohidrați, grăsimi și zaharuri. Iar consumul de grăsimi în absența carbohidraților poate fi mai puțin stresant
pentru sistemul biliar. În general, este important să menținem un echilibru adecvat în consumul alimentar pentru a preveni solicitarea și complicațiile ulterioare. Însă, detaliile specifice vor fi prezentate într-un viitor video legat de problemele cu fierea. Dieta keto poate ajuta la tratamentul bolii ficatului gras, deoarece această dietă ajută la arderea grăsimilor, inclusiv a celor acumulate în ficat și pe alte organe. În plus, dieta keto poate îmbunătăți performanța fizică și menținerea masei musculare, deoarece grăsimile furnizează energie pe durată și susțin procesul de recuperare. De asemenea, dieta keto poate reduce senzația de foame și pofta de mâncare, deoarece alimentele bogate în grăsimi și proteine dau o senzație de sățietate mai rapid și pentru o durată mai lungă de timp. La unele femei s-a constatat că dieta keto poate ameliora simptomele sindromului premenstrual, cum ar fi balonarea și iritabilitatea. Studiile sugerează că dieta keto ar putea reduce riscul de cancer, dar este nevoie de mai multe cercetări pentru a confirma acest lucru. Este însă bine cunoscut faptul că zahărul este principalul aliment al cancerului, iar dieta keto exclude complet consumul de zahăr. Dieta keto poate fi benefică pentru sănătatea pielii și în lupta împotriva acneei, deoarece reduce nivelul de insulină și inflamația din organism. În plus, persoanele care suferă de artrită reumatoidă pot găsi beneficii în această dietă, deoarece poate ajuta la reducerea inflamației din corp. Dieta keto poate de asemenea reduce riscul de boli neurologice, cum ar fi Alzheimer și Parkinson, ceea ce o face o opțiune atractivă pentru cei care își doresc să-și mențină sănătatea creierului. Haideți să explorăm acum conținutul acestei diete și să examinăm ce alimente sunt permise și care nu sunt permise în dieta keto. Și dacă ați urmărit până aici, aș aprecia dacă ați da un like sau să vă abonați la canalul meu de YouTube dacă nu ați făcut încă acest lucru. Mai întâi să începem cu lista alimentelor interzise în dieta keto. Alimentele interzise în dietele keto includ pâinea, făina și produsele făcute cu făină din grâu, făină din porumb, făină din secară, fulgi de cereale, pastele, tăieței, cartofii, orezul, mazărea, fasolia, lintea, năutul și majoritatea fructelor, deoarece acestea conțin carbohidrați în cantități semnificative. Legumele dulci rădăcinoase, cum ar fi morcovii, sfecla, napii, păstârnacul, rădăcina de țelină, sunt de asemenea interzise, dar frunzele de țelină și tijele sunt permise. Unele fructe, cum ar fi smeura și căpșunile, sunt permise în mod moderat. Dar majoritatea fructelor, inclusiv merele, perele, portocalele, ananasul, bananele, mandarinele, grapefruit, kiwi, mango și mai ales fructele uscate, cum ar fi stafide, smochine, curmale, trebuie total evitate din cauza conținutului ridicat de carbohidrați, de zaharuri. În special, acestea conțin o cantitate foarte mare de fructoză. Este strict interzis consumul de zahăr și alimente care conțin zahăr, precum mierea, siropul de porumb, deoarece acestea conțin niveluri ridicate de fructoză. Consumul de sare de masă iodată trebuie să fie redus în timpul dietelor keto. Băuturile carbogazoase îndulcite, băuturile energizante sunt strict interzise, iar sosurile dulci și cu conținut ridicat de carbohidrați, cum ar fi ketchup, sosul de barbecue sau sosul de salată cu zahăr adăugat, sunt interzise. Dulciurile, bomboanele, prăjiturile și ciocolata sunt interzise, cu excepția ciocolatei amare cu zero zahăr sau a ciocolatei cu stevia sau eritrinol. Produsele din soia, cum ar fi tofu, laptele din soia, sunt interzise în dietele keto din cauza conținutului ridicat de carbohidrați și a proprietăților inflamatoare pe care le are soia. De asemenea, iaurtul, chefirul și laptele integral sunt interzise, împreună cu alte produse lactate cu conținut ridicat de carbohidrați, cu excepția untului. De asemenea, batonele proteice, chipsurile și alte gustări procesate cu conținut ridicat de carbohidrați, precum și produse de carne procesată cu aditiv care conțin zahăr sau diferiți carbohidrați, ketchupul, sosul de barbecue, marinadele cu zahăr sunt complet interzise în dietele keto.
Toate dressingurile și sosurile care conțin zahăr adăugat, miere sau sirop de arțar sunt complet interzise, la fel și siropurile dulci, precum agave, sirop de arțar, zahăr alb sau brun, sunt interzise. Sosurile și condimentele dulci sunt strict interzise, siropuri de caramel și așa mai departe sunt interzise. Pastele, bineînțeles că sunt interzise, majoritatea au conținut ridicat de carbohidrați. Orice băuturi cu conținut ridicat de carbohidrați sunt de asemenea interzise. Ideal este să consumăm doar apă sau ceai neîndulcit în aceste diete. Alimentele procesate ce conțin aditiv cu conținut ridicat de carbohidrați, cum ar fi biscuiți, fursecuri și produse de patiserie, trebuie eliminate în această dietă. Produsele cu conținut ridicat de gluten, cum ar fi pâinea, fie albă sau neagră, produsele de patiserie și cerealele sunt complet interzise. Chiar și produsele de patiserie cu conținut scăzut de carbohidrați, pentru că și acestea conțin îndulcitori artificiali, nu sunt recomandate în dietele keto. Carnea procesată cu adaos de carbohidrați, cum ar fi carne tocată, carne măcinată, la care s-a adăugat făină sau alți aditivi cu conținut ridicat de carbohidrați, trebuie de asemenea evitată. Este important să se acorde atenție etichetelor alimentare și să se verifice conținutul de carbohidrați pentru a evita alimentele care sunt interzise în keto și pentru a menține un nivel scăzut de carbohidrați în alimentație. Acum, pentru că am identificat alimentele interzise, iată ce alimente ar putea fi consumate în dietele keto. Carne de vită, carne de pui, de curcan, miel, pește, porc, fructe de mare, ouă, brânză, lapte de nucă de cocos, lapte de migdale, lapte de cânepă, sămânță, iaurt grecesc. Bineînțeles, acest iaurt este iaurtul în care nu a fost adaos de zahăr, specific iaurt fără niciun adaos de zahăr, că adesea la magazin puteți găsi iaurt integral, dar conține zahăr. Se poate folosi un de arahide, un de migdale, un de cocos, ulei de măsline, ulei de cocos, ulei de avocado, ulei de macadamia, ulei de in, ulei de floarea soarelui, nuci braziliene, nuci caju, macadamia, pecan, pin, semințe de dovleac, semințe de floarea soarelui, susan, chia, semințe de in, legume verzi, cum ar fi spanac, salată verde, salată kale, brocoli, ciuperci, fasole verde, ardei gras, dovlecel, vinete, ridichi, conopidă, brocoli, varză de Bruxelles, avocado, roșii moderat și căpșuni, afine de asemenea foarte moderat, smeură, mure, lămâie, lime, pepene galben, este cu semnul întrebării foarte puțin și foarte rar, castraveți se pot consuma, bineînțeles se poate folosi piperul negru, scorțișoară, vanilie, nucșoară, cardamon, cacao, cafea, ceai neîndulcit sau îndulcit cu stevia, eritrinol sau xilitol. Mare atenție la xilitol, deoarece consumul acestuia trebuie să fie moderat pentru că poate provoca probleme digestive. Iată un exemplu de plan alimentar pentru o zi în dieta keto. Pentru prima masă a zilei se poate opta pentru ouă fierte sau ochiuri cu bacon sau cu cârnat, însoțite de un bol de salată. Pentru masa de prânz, o opțiune ar fi o supă keto cu carne de vită sau carne de pui, fără să aibă nimic în ea făcut cu făină, ci legume verzi, cum ar fi varză, brocoli sau chiar tăieței făcuți din zucchini, varză de Bruxelles, spanac, kale sau oricare dintre legumele verzi menționate anterior. La cină se poate consuma carne de vită, pui sau de porc, la grătar, însoțită de brocoli, conopidă, fasole verde sau o salată mare de varză proaspătă făcută cu oțet și cu sare. Iar pentru cei care aleg să aibă 3 mese pe zi, cine ar putea consta în o masă cu avocado, brânză, nuci hidratate în apă timp de 6 ore, pește la grătar sau prăjit, ideal ar fi să fie făcut în unt. Trebuie să fim atenți să nu folosim făină sau pesmet când prăjim. Putem înlocui făina de grâu cu făină de cocos sau de migdale, dar cel mai simplu și mai sănătos
ar fi să prăjim la foc mic doar în unt sau în untură animală. Sarmalele pot fi făcute fără orez, iar în locul orezului am putea folosi ciuperci, iar pastele pot fi înlocuite cu tăieței făcuți din dovlecei, din zucchini. Pentru ca organismul să intre în starea de ketoză sau acetoză, este necesar să evităm consumul de zahăr și carbohidrați pentru mai mult de 24 de ore. Orice mică gustare, orice feliuță de măr sau orice altceva care conține carbohidrați, o jumătate de portocală, va opri imediat această ketoză, iar apoi vom avea nevoie de alte 24 de ore ca să ajungem în această stare. Timpul necesar poate varia în funcție de greutate, metabolism și mulți alți factori, dar în general este recomandat să urmăm dieta keto timp de 24-36 de ore pentru a atinge starea de ketoză completă. Iar apoi trebuie să menținem această stare prin eliminarea completă a carbohidraților. Pentru a verifica dacă am ajuns în starea de ketoză, putem folosi benzile de testare a ketonilor din urină, numită Keto Strips. Aceste benzi de testare ne arată prin intermediul culorii dacă avem sau nu ketoni în urină. Culoarea benzilor variază de la galben spre albastru violaceu, iar galben indică faptul că avem încă mult zahăr în sânge, iar albastru violacel indică faptul că organismul nostru arde grăsimi prin producerea de ketoni. Ca în cazul oricărei diete, dieta keto poate avea și efecte secundare și poate să nu fie potrivită pentru toată lumea, așa că este important să vorbiți cu un profesionist înainte de a începe acest regim alimentar. În descripția acestui video voi anexa linkurile cu studii clinice despre dietele keto și de asemenea link cu Keto Strips, adică benzile de testare a nivelului ketozei din urină, pe care nu eu le vând, ci le găsiți pe Amazon sau pe alte site-uri online. De asemenea, voi pune un link pentru lista alimentelor keto pe limba română, pe care puteți să o salvați pe telefon sau puteți printa. Sper ca toate aceste informații să fie de real folos la cât mai mulți oameni. Nu uitați să dați un like și un subscribe pentru a primi emisiuni noi. Vă mulțumesc pentru atenție, pe data viitoare!